Bună seara! Salutare tuturor! Am ajuns în portul Mangalia și vrem să vă ducem cu noi la o plimbare cu OZN-ul. OZN-ul fiind barca asta din față. Pe timpul plimbării am să vă spun și câteva cuvinte despre ce vedem pe traseul nostru. Ne uităm în partea stângă și vedem farul genovez, construcția asta de pe digă albă cu cupolă albastră. Farul genovez a fost odată de mult far de intrare în port, portul Samarin, n-a mai fost nevoie de farul genovez, în prezent nu mai este funcțional, este doar obiectiv turistic. Apare pe multe vederi și imagini ca un simbol al Mangaliei, farul genovez. Ne uităm în partea stângă și vedem ieșirea, intrarea din port, uitați, între diguri, deschiderea aceasta este singura intrare în portul Mangalia. În partea de dreaptă vedem farul roșu, în partea stângă farul verde, luminate noaptea cu lumină roșie, respectiv verde, sunt noile faruri de intrare în port. Linia imaginară care le unește constituie hotarul dintre port și mare. Când s-a trecut de faruri se consideră mare, încolo, în coa, când se trece de faruri se consideră în port. În partea stângă vedem rezervoarele astea și halele alea. Acolo este o fabrică de bitum, smoală de aia pentru asfalt. Vine un vapor cu materia primă, se prelucrează, după care bitumul la temperaturi mari, în jur de 100 de grade, se transportă cu cisternele acolo unde este nevoie, unde se fac lucrări de asfaltare. Este o firmă din Belgia, de culoare albă. Acolo e o secție de prelucrare GPL-ul. Vine un vapor mare, aduce butan și propan, se amestecă, se face gaz petrolier lichefiat care este transportat cu cisternele acolo unde este nevoie. O să trecem pe tot traseul nostru pe lângă balizele acestea. Sunt balize care arată unde este scenalul sigur de navigație. Sunt independente, au panourile alea cu celule fotovoltaice care încarcă un acumulator, au senzori de lumină, se aprind, se sting singure. Cartierul naval, ne uităm pe macarale și pe halele acelea, scrie Damen. Este o firmă din Olanda. Aici în șantier și când au plecat au lăsat totul în bună stare, n-au stricat, n-au vândut, n-au tăiat nimic. Șantierul a rămas așa cum era. Lângă două vaporașe de la ISUI, Inspectoratul pentru Situații de Urgență. Pe partea dreaptă, începând de aici, sunt numai unități militare. Este baza navală militară Mangalia, foarte multe unități. Tot ce e pe partea dreaptă a lacului sunt numai construcții și terenuri care aparțin armatei. Ne uităm în partea dreaptă, în față de partea acolo, vedem o navă pe care scrie Olănești, se cheamă navă bază, nu are motor, nu este propulsată, stă tot timpul la mal, acolo pe ea marinare au dormitoare, bucătării, ateliere, magazii. Între Olănești și prima navă pe care scrie 189, vedem la mal două rachete. Ia uitați, sunt rachete de exercițiu similare cu cele reale pe care le lansează cele două nave pe lângă care trecem.
189 și 190 se cheamă nave purtătoare de rachete. Au containerele alea mari în care se păstrează și din care se lansează rachetele. În afară de rachete mai au tunuri, mitraliere, alte bombe. Deci nave purtătoare de rachete. Până aici, la podul pe sub care o să trecem, adâncimea apei este în jur de 8-9 metri. Dincolo de pod nu mai pot trece vapoare așa mare, adâncimea e doar de 4-5 metri. Până la pod, aici, în partea stângă, este numai șantierul naval. Nu se desfășoară activități de import-export în portul Mangalia. Ne uităm în partea stângă, uite, trecem pe lângă o sirenă. O sirenă de fier, remorcherul Sirena. Este al șantierului naval. Primul pod ăsta pe sub care o să trecem este, după cum vedem, este pod rutier. În partea dreaptă este Mangalia, în partea stângă este 2 Mai, Vama Veche, Bulgaria. Drumul care duce la Balcic, la Varna, pe aici este. Ne uităm în partea dreaptă și chiar aici, lângă pod, vedem altă navă militară, se cheamă navă Dragoare, cea pe care scrie 24. Este o navă care are pe ea aparatură și tehnică capabilă să găsească și să distrugă minele marine. Deci le găsesc, după care le distrug minele marine. Deci o navă Dragoare. Celelalte două nave care le vedem tot în dreapta mai departe se cheamă corvete. Se cheamă corvete. Corvetele au foarte mult armament pe ele. Au tunuri, rachete, torpile, mitraliere, bombe. Foarte mult. Ne uităm la amândouă corvetele la spate acolo. Puntea este liberă. Acolo, când sunt pe mare, poate ateriza un elicopter. Deci două corvete bine înarmate. Ne uităm în față și vedem fierătania asta ieșuată în apă aici. A fost odată o țintă navală, a fost. O țintă navală se compune din niște flotoare și un cadru metalic deasupra. Se scoate plutind în largul mării, se ancorează într-un loc, iar marinarii de pe nave trag în ea cu tunurile și mitralierele. Asta e terminată. Ia uita, și pe țintă vedem niște cormorani care stau la uscat acolo. În partea stângă, în golfulețul ăsta, seara vin cu iahturile, le ancorează, fac baie, ei stau, apa e curată de când șantierele și-au întrerupt activitatea. Înainte mai era oarece poluare, acum apa este foarte curată. Trecem pe lângă vaporul ăsta mare, iată, scrie pe el Albatros. A fost al Academiei Navale Mircea cel Bătrân, transporta marfă, iar pe timpul transportului de marfă lua la bord studenți marinari care făceau practică și învățau meseria de marinar. Deci și era un fel de navă școală care făcea și transport de marfă. A fost casat, în prezent s-a organizat licitație să fie tăiat și dat la fier vechi. A rămas ca navă școală a Academiei doar bricul Mircea.
Urmează alte nave auxiliare, astea unele sunt funcționale, altele nu. Ce am văzut până aici erau numai funcționale, astea nu merg toate. După remorcherul ăsta pe care scriu 101, o să vedem o navă albă, e o navă de protocol, ia uitați. Se cheamă Egreta. Cu asta se dădea Ceaușescu când venea la mare. De pe nava asta a inaugurat canalul Dunăre-Marea Neagră. Există multe poze cu Ceaușescu pe vaporașul ăsta. Navele astea 531 și 532 sunt nave cisternă, au pe ele rezervoare mari în care au motorină și ulei, fac aprovizionarea la alte nave militare când acestea sunt în port sau poate să facă aprovizionarea și pe mare. Ia uitați, urmează canalele și aici a fost un șantier naval militar. Se făceau vapoare, nave militare noi sau se reparau cele existente și asta este închis, dar asta este închis de mult timp. Acum halele și spațiile de producție de aici au fost închiriate la diferite societăți care fac reparații la iahturi, la bărci, la șalupe, ia uitați, vaporașe care le vedem aici. Se cheamă Grupul Industrial Mangalia, Grupul Industrial Mangalia. Ne uităm în față și vedem iahturile astea multe și frumoase, da? Este un port turistic, se cheamă Limanul, după numele localității. Deci portul turistic Limanul. Noi am plecat din portul turistic Mangalia, care aparține de primăria Mangalia. Portul turistic Limanul este un port privat, este un port particular. În față vedem în partea dreaptă de iahturi acolo, vedem o clădire, acolo e un mini-hotel, este un restaurant, un loc de joacă pentru copii. O să trecem și noi pe sub podul acela și așteptăm să se facă. Trecem pe sub podul acesta, este pod de cale ferată. Calea ferată duce în șantier. Nu a mai fost folosită de mult timp calea ferată, nici coreeni, nici olandezii nu aduceau marfă cu trenul. Marfa și materialele ce aveau nevoie. Materialele erau aduse ori cu vaporul, ori cu tirurile, camioanele. Deci al doilea pod pe sub care trecem. Lacul acesta, aici prin partea dreaptă, mai merge mulți kilometri de aici încolo. E numai vegetație pe parte și pe cealaltă a lacului, numai vegetație, sunt doar câteva case aici aproape, în rest e numai stuf, vapor și vegetație. Pe partea stângă a lacului, undeva la vreo 3-4 km, este peștera Limanul, Peștera Limanul are 3 coridoare, unul dintre coridoare se spune că merge pe sub pământ până la Bulgari. Pe partea dreaptă, mai departe, a lacului este peștera Movile. Peștera Movile are și ea un specific unic prin faptul că în peștera Movile aerul este foarte toxic, sulf, dioxid de carbon și cu toate astea trăiesc foarte multe lighioaie, foarte multe animale. Amândouă peșterile sunt închise, nu pot fi vizitate, doar mai vin speologi, cercetători care mai cercetează aceste peșteri. Deci peștera Limanul și peștera Movile. Aici o să întoarcem, o să vă mai spun câteva cuvinte când ajungem la corabia scufundată. În partea stângă vedem aici niște bărcuțe
S-a încercat și aici să se facă un port turistic, dar nu a fost finalizat. În partea stângă, puțin în față, și vedem corabia scufundată. Ia uitați, catargul acela care iese din apă și ce a mai rămas din corabie. A fost o corabie frumoasă de lemn, are peste 100 de ani vechime, a fost abandonată de proprietar aici și se degradează în fiecare an. În fiecare an mai dispare din ea. Ne uităm în față și vedem bărcuțele astea mici și multe. Este pescăria din Mangalia. În barăcile alea pescari își țin sculele lor de pescuit. Deci pescăria din Mangalia. O să trecem pe sub alt pod, al treilea pod. Ia uitați. Podul acesta de fier, partea aia, se cheamă podul mobil pentru că odată de mult partea aia de fier de sus mergea pe roți în plan orizontal în partea stângă, treceau vapoarele mari și se închidea înapoi. În prezent nu mai este pod funcțional ca pod mobil, dar este pod pietonal și rutier și este singura cale de acces pe insula pe care am ocolit-o noi, insula din dreapta, insula pescarilor. Deci podul mobil. Am ajuns înapoi în port după plimbarea aceasta de o oră, care ne-a prezentat lucruri interesante. Acum facem o plimbare aici, în port, și așteptăm apusul de soare.